pentru că și-au unit forțele și e mult mai greu. În stânga mea, domnul Ghiță Tudor, recordman la băut ouă crude de prepeliță. Bună dimineața! Dimineața! Nu vă opriți? Domnul Ghiță Tudor este acum la faza pregătitoare. Să zicem că este într-o dimineață în care dorește și să-și dragă vocea și să facă o cură de însănătoșire. De ce ouă de prepeliță? Și de slăbire. Și de slăbire. Că am ajuns la 100 de kilograme și vreau să mai slăbesc. Să știți că v-au zis și la microfonul dumneavoastră. Da. Îmi place că parcă vreți să... parcă vreți să ne pupăm. Miros de Antena 1. Am înțeles. Slăbești dacă bei ouă? Da. Dar cum? Am avut 120 de kilograme. Ați avut 120 da. De kilograme? Da. Deci ouăle de prepeliță, știm toți, sunt foarte indicate la mai multe... Medicină generală. Am înțeles. Cum ați descoperit... Și Viagra. Naturală. Lasă mai târziu. Să nu începem de luni. O grămadă de beneficii de la oul de prepeliță. Oul de prepeliță nu e o chestie mare. E scump un ou de prepeliță în momentul ăsta pe piață? Foarte scump. Este foarte scump. Cam cât ajunge un ou de prepeliță? Un leu și vreo 25 de bani. Aole, păi e ceva. În mod normal, oul de prepeliță se poate și prepara? Da. Se pot face anumite feluri de mâncăruri. Cu ou foarte de multe. Dați-mi un exemplu, așa, ce vă vine la... O plăcintă cu miere cu ou de prepeliță. Și cu miere. Cu miere și miere ou de albine. Da. Am amestecat. Deci, tu vrei să știi ce combinanță se poate prepara dintr-un ou de prepeliță? Da, e o întrebare pertinentă. Dacă se poate face ceva... Ce putem face cu ouă? Da, omletă de ouă de prepeliță. Bravo. Se poate? Se poate. Întreb și eu dacă n-am prins niciodată. Știți de ce? Că mă gândesc că ouă ochi de prepeliță arată cam meschin. Adică... Nu. Arată foarte bine. Păi ar trebui să fii pitic mai... de grădină. Unul lângă celălalt... Cât iese un ochi? Atâta. Cam da. La 100 de bucăți de ouă de prepeliță iese un platoaș ca... A, am înțeles. Acest bol. Bun, și într-o bună zi v-ați zis, domne, eu vreau să bat recordul la băut sau mâncat, nici nu știu cum să zic, ouă de prepeliță. Da. Și v-ați dat seama că ați fi românul cu cele mai multe șanse să fiți în top. Să vă spun sinceritatea. Sinceritatea, aia la noi eu, la casa. Eu fac cură de ouă de prepeliță de aproximativ 30 de ani. De 30 de ani? Am avut o suferință foarte gravă. Am avut o boală care nu se poate vindeca, nu nici cu o pastiluță măcar. Am înțeles. Și când ați primit diagnosticul, cineva v-a indicat sau ați citit dumneavoastră? Nu, am fost la un medic specialist. Și vi-a zis să mâncați ouă de prepeliță. Da, să consum, dar nu în cantitatea aceasta odată. Bineînțeles. Și cam câte ar merge pe zi ca și cură? Prima dată la început cu 1, doar 2, 3, 4, 5, după aceea în scădere. Ok. Și de o lună, ani? O lună de zile iară, pauză. Una pauză, una da, una nu. Da. Bun. De câți ani faceți treaba asta? Aproximativ 30 de ani. De 30 de ani? Da. Nu v-ați plictisit, domnule, că alții se plictisesc de neveste în 30 de ani? Nu mă plictisesc. Cu răbdare și fără tutun. Am înțeles. Vorbeam de ouă aici. Da. Ok, m-ați mai liniștit. Era 100 azi dimineața aici? Da. L-am pus pe Aurică să le numere și am crezut că a greșit. Nu a greșit. Dar vedeți dumneavoastră cum e natura asta ciudată? Iată câte culori avem într-un singur bol. Fiecare prepeliță cu stilul ei. Unele par... Nu vă opriți, că noi trebuie să ajungem la 100. Unele par niște pietricele de râu, altele par așa pestrițe, altele par dalmațieni, altele văcuțe. Am înțeles. Dar nu vă vine, domne, rău, acum vă întreb și eu. Că mie nu, mie... Pentru că eu sunt antrenat și... De atâta timp făcând... Da, pe mine, uite, și de colegi... Dar nu sfătuiesc pe nimeni să acasă fac. Să facă, să iau 100 deodată. Do not try this at home. Dacă dorește să facă, într-adevăr, deci beți 100 și după aia ce faceți? Vă culcați? Nu mai servesc masa 2 zile. Nu mai mănânc absolut nimic. Sunteți ca anaconda.
pentru ca să-și facă efectul. Nu mai mâncați nimic două zile? Absolut nimic. Dom'le, am semnat toate alea că mă ia cu călduri. Eu nu știu cum puteți mânca 100 de ouă și... Că eu mă... De mânca nu le mănânc, le beau. Așa e. În loc de țuică. Pe 30 de ani ouă, noi le avem pe colegele astea ale noastre. De câți ani, Flavia? De 5 spre 6. Și deja m-am castrat de vreo 3. Zice să las o lună, pauză. Ia auzi. Dar de 30 de ani, cam un vagon așa. Doamne ferește-mă. Ce ziceți? Câte mai aveți de spart? Vreo 20? Vreo 20. Am înțeles. Ele nu se sparg așa ca la găigan. Nu, trebuie să ai și un talent la spart. Mm. Dar sunt românești? Nu sunt românești. Deci, nu dacă... sunt românești, prepelița nu e românească. Prepelița nu e românească. Dacă vrea românul să ducă acum la magazin sau la piață să-și ia ouă, ce recomandați? Ce țară să ceară? Să... Vă spun eu, experiența cea mai mare este că și la noi în țară se cresc prepelițe, dar da, să meargă direct la crescător și atunci... Bun. Dau detaliile respective și originea, țara de unde provine. Deci să ia de la crescător. De la crescător direct, ca să fie, într-adevăr, să fie bazat. Eu nici că... nu pot să mă uit la atâtea ouă, să vă spun drept, o să mă retrag un pic. Dar ce faceți când le beți? Vă cântați un cântec în cap, vă gândiți la datorii? Vă gândiți la datorii? Da, exact. A, exact așa. Mai pun, sunt 120, s-a greșit la numărătoare. Unde sunt 120? Păi opriți-vă, gata, stop. Astea rămân mie pentru Viagra, pentru ce-am zis. Rămân aici, că nu știi când ai nevoie. S-a greșit la numărătoare. S-a... Păi da, băi, că noi am pus, uite, câte 5. Nu are nimic. N-are nimic, duceți. Nu contează. Bine că sunt mai multe, mai puține să nu fie. Lăsați cuțitul că e contondent. Da. Să-mi spuneți dacă trebuie să vă țin de nas. Numai două secunde, să-mi iau și un șervețel. Ok. Să fiu ordonat. Câți ani aveți, pot să vă întreb? Exact 57 am trecut. 57, deja. Deci de la 27... 57 de primăvară. De primăvară. Căci primăvară am plinit. Am înțeles. Deci de la 27 de ani, când erați cu 11 ani mai mic decât mine, v-ați apucat de... Da. Da, exact. Și eu vreau să mă las. Domnule, să-mi spuneți dacă aveți nevoie de ceva, vi l-am adus și pe colegul meu, care e mai tare de stomac. Să trăiți. Să trăiți. Eu, prepelița care e migratoare. Da. Efectivul, am citit acum că efectivul e destul de redus, că s-a vânat excesiv. La prepeliță. Eu am mai prins prepeliță de asta vânată, trebuie să fii atent să nu prinzi și din alice. Moști. Și ce am aflat, mădănuțe, nu-ți face rău la inimă, pentru că prepeliței îi se spune pitpalac. Ah, am înțeles, la pitpalac. Românești. O să dau ochelarii. Da, păi mai bine. Da, să nici să nu vedeți. Să nu vă ce beau. Da, corect. Da. Doamne și domnule, recordmenul nostru la băut ouă crude de prepeliță, domnul Ghiță Tudor bea în emisiune 100 de ouă de prepeliță crudă. Nu, crude. Daniela Crudu, sper că e pe recepție. Putem începe? Da. Ai, că simt eu că nu... Mamă. Doamnelor și domnilor, direct în direct, iată, fără nicio preparație... Uită-te că pierzi. Nu, mersi, lasă. Se merge destul de repede. Vă dați seama ce voce are domnul Ghiță Tudor după asta. Da, altfel. Să fie primit, ce să zic, Doamne frăște. Da. La mulți ani pentru... Dați voie să... Da, vă rog. Pentru doamna primar al capitalei, am aflat că căci vineri... Da, a fost ziua dumneavoastră. ...a primit o frumoasă vârstă. Da, și închinați un pahar de ouă de prepeliță. Doamne ajută! Doamne ajută! N-am mai primit toast cu ouă. Toast cu ouă. Măcar lichior de ouă, dacă era. Câte un pic până nu mai rămânea nimic. Domnul Ghiță Tudor, vă mulțumim tare mult că ați venit alături de noi și că ne-ați demonstrat că sănătatea de dimineață te pune pe rate. Și eu vă mulțumesc pentru invitația dumneavoastră. Mulțumim că ați venit. Toată stima și tot respectul. Pe această sănătate și Doamne ajută. M-am prins și din țară și din afară. Și doamna primar. Haideți. Și doamna numai bine.